Bine ați venit și de acum încolo, oricând și avem probleme, v-am găsit bine venit. Poftiți, domnule! Bine v-am găsit, sperăm să nu fie probleme, să nu trebuiască să fie transportați pe elicopterul ca să fie o problemă. O să vă rog să nu puneți mâna pe elicopter. Ne tegyétek fel! Dar nu puneți mâna. Elicopterul smurt nu merge la orice fel de misiune, merge doar la misiuni unde pacienții sunt foarte gravi. În special la politraumatisme. Aici pot fi accidente, căderi de la înălțime și multe altele. Merge la pacienți cu boli cronice, pacienți cu boli cardiace, la pacienți critici, pacienți de cod roșu, le spunem noi, sau cod galben. Cauzistica este multiplă, deci pot fi multe cazuri. Tehát csak akkor jön a helikopter, ha nagyon